Bine ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi suntem în partea a doua la Centrul Echitas, împreună cu domnul Marius Oprișan. Bună ziua! Bună ziua și mulțumesc de invitație! Și eu mulțumesc că ați acceptat invitația. Aș vrea să vorbim despre dependențe. Da, cumva, vedeți, fenomenul, în special fenomenul traficului și consumului ilicit de droguri a crescut exponențial, mai ales după încheierea pandemiei de COVID-19. Da. Sunt foarte multe persoane consumatoare, adică este mult mai vizibil acest fenomen față de anii anteriori. Anterior pandemiei. Este Este plină presa cu consum de droguri la volan, cu cu băuturi. evenimente negative Tot. cauzate consumului de substanțe. Da. Și evenimente negative grave care pun în pericol și viața celorlalți. Așa este. Din păcate, ce putem să observăm este faptul că lumea se focusează în special pe, probabil, identificarea unor măsuri coercitive de tragere la răspundere a persoanelor consumatoare care comit astfel de fapte, da? Ducându-ne... Cumva paradoxal, ele cresc în frecvență în loc să scadă. Da, sunt și proiecte legislative acum care vor să năsprească legislația, dar nimeni nu vorbește de tratarea adicției de droguri. Da. Faptul că adicția de droguri este o boală cronică, Da. faptul că consumatorul de droguri este o persoană bolnavă și are nevoie de tratament de specialitate, da, cumva ar trebui să lăgească aria și să privim cu mai multă atenție spre persoana consumatoare de droguri. De altfel, începând cu anul 2014, și în România se face diferență între traficant sau cel care produce drogurile, da, și persoana consumatoare de droguri. Deci se face diferență clară, practic se dorește ca aceste persoane să beneficieze de tratamente pentru rezolvarea adicției de substanțe. Da. Mai ales că în dependență există marele risc al recăderii și este o luptă pentru o viață întreagă. Iarăși, lumea crede că tratarea adicției de droguri este ceva foarte, foarte simplu. Nu știu, tratăm o răceală, tratăm... Da, deci este... Practic este de la consumator la consumator. Tratamentele sunt individuale, iar recuperarea, pentru că recuperarea este cea mai importantă, este de durată și destul de complicată, da, să spunem. Necesită implicarea familiei, în special, și de multe ori sunt inevitabilele recăderi. De fapt, persoana rămâne, să spunem așa, abstinentă și oricând pe parcursul vieții poate avea unul sau mai multe episoade de recădere. Din acest motiv și se menține în cadrul Centrului Echitas, centrul nostru, aceste întâlniri de grup, aceste grupuri de suport, unde persoanele care sunt foști consumatori, care au finalizat terapiile și care sunt în anumite momente de recădere, pot să vină și să-și dezvolte abstinența în continuare. Adică pot fi ajutați să se mențină pe Sigur termen că da. lung. Deci menținerea este foarte, foarte complicată.
Aveți și proiecte de prevenție? Bineînțeles, serviciile pe care le oferă Centrul Echitas sunt diverse și aici aș vrea să prezint partea de analiză, diagnoză și evaluare a situațiilor generatoare de consum și de trafic de droguri, deci facem și aceste diagnoze. De asemenea, consiliere cu beneficiarii în vederea identificării celor mai bune soluții ca răspuns la fenomenul traficului și consumului ilicit de droguri. Avem derulăm activități de informare, educare și conștientizare pe cele 3 paliere, respectiv în mediul școlar însemnând atât în mediul gimnazial, liceal, dar și în mediul universitar, în mediul familial, dar și în comunitate, practic adresându-ne unui număr foarte mare de beneficiari. De asemenea, desfășurăm activități de practică, în special cu elevii și cu studenții, dar și de orientare profesională în carieră. Chiar am avut în această vacanță elevi din cadrul Liceului Internațional de Informatică. De asemenea, ne axăm pe activități de voluntariat adresate în special elevilor, studenților, dar și celelalte categorii de persoane care doresc să desfășoare activități de voluntariat în tot ce înseamnă palierul acesta de adicții, în special prevenirea consumului de droguri, dar și pe parte de jocuri de noroc. Și, de asemenea, desfășurăm activități de formare, informare profesională adresate categoriilor socioprofesionale care activează în aceste domenii și care solicită aceste activități. Ați spus că începeți cu programele din școala gimnazială. Exact. Care e cea mai mică clasă? Să știți că în România vârsta de debut în consumul de drog, vârsta medie, e undeva la 13 ani, 12-13 ani. Acum substanțe se consumă și la 10 ani, în special pe partea de medicamente și solvenți. Dar, da, cumva ne adresăm adolescenților începând de la 13-14 ani. Da, pentru că ei sunt cumva categoria cu cel mai mare risc. Pentru că la vârsta aceea capacitatea decizională este mai mică, capacitatea de a filtra între informații false, informații corecte, adică ei pot fi cel mai ușor păcăliți. Așa este. Acum ne dorim implementarea acestor proiecte în parteneriat cu alte asociații, organizații, alte instituții care acționează în aceste domenii. De asemenea, vrem să promovăm activitățile sănătoase de petrecere a timpului liber. Faptul că noi mergem și implementăm niște proiecte, campanii pe partea de informare a adolescenților și tinerilor nu este suficient. Da. Deci trebuie să cumva autoritățile locale să înțeleagă și să vină să sprijine adolescenții și tinerii, să le ofere posibilități de a își desfășura gestiona timpul liber într-un mod timpul sănătos. într-un mod cât mai sănătos. Da,
tot felul de competiții sportive, da? Deci organizarea unor competiții sportive, de asemenea realizarea unor locuri amenajate unde aceștia să poată desfășura aceste activități sportive. Știți că inclusiv curțile școlilor, sălile de sport sunt închise, da, în perioada vacanțelor, dar și cu ocazia încheierii orelor, ceea ce nu este normal, pentru că practic nu mai au loc. Unde să desfășoare aceste activități. Da, că până la urmă sunt și copii care bat mingea pe stradă, dar nu avem este săli de sport, lucru. nu avem cumva în Constanța, din păcate, și spun lucrul acesta pentru că am mers în țară, în diverse orașe, nu vorbesc de Ardeal, unde este mult mai dezvoltat, da, sunt orașe mult mai dezvoltate ca și Constanța, din păcate, dar haideți să vă spun pe partea medicală. Deci am participat în luna mai în Iași la conferința internațională NoADDICT a medicilor psihiatri din România și am constatat, pe lângă faptul că Iași arată superb, da, deci ei discutau despre faptul că Iașiul, da, are 5 spitale mari, 5 spitale cu secții de primiri urgențe, 2 spitale de psihiatrie. Un lucru foarte important, mai ales că vorbim despre servicii oferite persoanelor consumatoare de droguri. Din păcate, secția de psihiatrie de la Palazul Mare nu are secție pentru minori. Da. Da, deci despre ce vorbim? Practic, la noi în Constanța chiar nu există o posibilitate pentru minori decât spitalul. Deci în condițiile în care tu în sezonul estival, practic cred că îți dublezi numărul populației. Sunt foarte mulți adolescenți și tineri care vin și își petrec vacanța pe litoral, unde se pot întâmpla orice fel de evenimente, da? Nu ai ce servicii să le oferi. Nu mai vorbesc de mini-vacanța de 1 mai, de Rusalii și marile evenimente muzical-artistice care se... Festivalurile. De festivaluri mă refer, care se desfășoară în special în sezonul estival. Deci, da, cumva trebuie făcut mai mult. Mare, da. Trebuie făcut mai mult, pentru că la momentul actual nici măcar nu este suficient, dar aminte să acopere tot necesarul. Totul se reduce cumva la un nivel mic, la o limită, dar, cum spuneați, sunt unele lucruri care lipsesc. Păi nu se reduce deloc, pentru că pentru tratament de detox, adolescenții trebuie să meargă în București la Spitalul Obregea. Deci, nici măcar servicii de bază. Exact. Pentru minori chiar nu sunt. Pentru adulți sunt, dar, de exemplu, nu există posibilitatea instituționalizării. Este palazul care face această parte de scoatere din mediu pentru câteva zile. Nu are o secție de tratament. Da, corect. Exact, adică practic nu este și este important să fie. Deschiderea cea mai mare din țară este pe zona litoralului, la trafic și consum de droguri. În perioada sezonului estival. În perioada sezonului estival, da. Așa este. Și ca atare, da, este nevoie de mai mult, cum spuneați. Și este extrem de necesar să fie mai mult. Da. Acum, ar fi bine ca, iarăși dau un sfat, ca, în general, autoritățile să se aprece mai mult către societatea civilă, către asociații și organizații, să le ofere mai mult sprijin și mai mare încredere, pentru că, iată, și în Constanța, dar în special în București și în restul țării, în zona Moldovei, zona Clujului și Brașov, sunt centre de tratare a dependențelor care oferă servicii pe partea aceasta a celor cu probleme de dependență.
Eu sper că o să fie mai implicate autoritățile, pentru că se tot cere de ceva timp și până la urmă tot trebuie să acorde importanță și acestui segment. Da, noi nu așteptăm, da? Noi dorim de asta suntem în proces de cumva redefinire, de dezvoltare a centrului și practic dorim să oferim toată gama de servicii persoanelor dependente de substanțe, că alcool sau substanțe, că e vorba de alcool sau de substanțe psihoactive, dependența de jocuri de noroc, așa, dar și dependența de celelalte dependențe comportamentale. Da. Deci adolescenții și tinerii să aibă unde să vină și să găsească rezolvare a acestor probleme. Da, eu îmi doresc ca ei să știe că există posibilitatea, îmi doresc ca ei să treacă peste acel prim blocaj în care le e rușine, le e teamă și să știe că aici găsesc o echipă de profesioniști care vor să facă, știu să facă și chiar fac și obțin rezultate, pentru că mai ales când vorbim despre zona de adolescență, majoritatea sunt reticenți, sunt instabili, nici nu știu, vor sau nu vor. De cele mai multe ori, părinții sunt cei care semnalizează, doar că unii dintre ei semnalizează prea târziu când ajung undeva în zonă de adult tânăr. Păi, de regulă, să știți că dramele le trăiesc părinții. Da. Consumatorul e în mediul lui. Da. Primul pas și cel mai greu este ca persoana dependentă să accepte că are o problemă și să facă primul pas într-un centru de tratare a adicției de substanțe. Da. Foarte greu să știți că ei conștientizează, foarte greu cumva intră în aceste terapii. Chiar acum câteva zile m-a sunat tatăl unui tânăr de 23 de ani, care, deși conștientizează că are o problemă datorită consumului de substanțe, nu dorește să fie tratat. Da. Deși și-a pierdut locul de muncă, deci cumva sunt probleme atât pe parte medicală, psihologică, nu mai vorbim, dar în special socială. Da, urmează problemele juridice, pentru că inevitabil ele apar mai devreme sau mai târziu. Deci, cumva, important e atragerea și în special motivarea acestor persoane să acceseze serviciile centrelor de tratare a dependențelor. Da, pentru că de obicei prima dată când se constată consumul de către familie sau de către prieteni, prima replică este: eu mă pot opri oricând, este numai de distracție, este numai de weekend, și ajunge la o dependență reală și puternică, care nu mai poate fi ținută sub control. Da, acum vedeți, dumneavoastră, părinții au impresia că cumva lucrurile se rezolvă de la sine, că este ceva trecător, că totuși, da, cu, intervenția lor, da, persoana respectivă, adolescentul, da, nu va mai consuma, dar din păcate lucrurile nu se întâmplă așa, lucrurile se agravează de la zi la zi. Cel mai indicat este ca familia să
solicite sprijinul specialiștilor, că vorbim de medicul de familie, că vorbim de psiholog, sau să apeleze la centrele de terapeutice, la centrele de tratare a adicției de droguri. Mă bucur foarte mult că ați precizat acest lucru, pentru că este extrem de important ca ei să înțeleagă și să știe, fără nicio urmă de dubiu, că dependența nu e o fază. Nu este o rătăcire de adolescență, nu este... Acum să știți că s-au schimbat foarte multe lucruri în România pe partea, în ceea ce privește fenomenul traficului și consumului ilicit de droguri. Practic sunt zone unde consumul de droguri a devenit un stil de viață. Se consumă în familie. Deci sunt cazuri unde consumă toată familia. Și acolo, da, cum poți să intervii? Da, nu mai poate nimeni să spună stop. Exact. Deci sunt situații și situații, dar ce ne dorim noi ca și concluzie este ca oricine are cunoștință despre o persoană consumatoare de droguri să intervină și să nu stea pasivă, nu se rezolvă de la sine. Faptul că, nu știu, pe mine nu mă afectează, că el este acolo, în consumul lui, dar nu este o situație falsă, pentru că ați văzut evenimentul de la 2 mai, unde, într-adevăr, persoana respectivă, a produs un accident de circulație pe fondul consumului de substanțe, omorând doi tineri. Exact. Deci ne afectează pe toți. Chiar dacă în momentul respectiv spunem că nu are cum să mă afecteze pe mine. Da, deci nu mă interesează ce se întâmplă. Și simplu fapt că vedem, nu știu, într-un parc sau undeva o persoană căzută, 2 tineri aflați în situații neconforme din punct de vedere fizic și psihic. Trebuie să facă? Să sunăm, exact, să sunăm la numărul de urgență 112, la ambulanță și practic, aceștia să beneficieze de ajutor medical de urgență. Deci să nu trecem pe lângă ei. Da, să nu ignorăm și să nu trăim în ignoranță, pentru că asta se întoarce împotriva noastră întotdeauna. Să fim implicați. Ce se întâmplă dacă este, de exemplu, un vecin? Să luăm legătura cu familia. Da, și deci dacă este familia băiatul neagă, da, cumva noi ne-am făcut treaba. Dar să știți că de cele mai multe ori nu se întâmplă așa. Deci, da, din experiență, în momentul când părinții află, încep să-și pună niște întrebări și mai devreme sau de regulă mai târziu apelează la ajutor de specialitate. Din acest motiv ne-am dorit ca să apeleze mai din timp la acest ajutor de specialitate. Unde vă pot găsi? Deocamdată la Casa de Cultură, chiar în zona Fântânii Arteziene. Suntem deschiși și programul este de dimineață până seara, inclusiv sâmbătă, sau la telefon, avem și pagină de Facebook sau pe site. Deci, dacă caută Centrul Echitas... Este suficient, asta vreau să zic, este suficient să caute Centrul Echitas și să dea un telefon să-și facă o programare. Sigur că da. Și de aici poate să înceapă o șansă reală pentru viața lor. Exact. Mulțumesc foarte mult pentru toate informațiile acordate și pentru disponibilitatea de a vorbi despre acest subiect, pentru că nu este un subiect ușor
Și deși are o prevalență foarte mare, încă, după cum spuneați, există negare și evitare și foarte multă ignoranță. Cumva mai toată lumea preferă să stea undeva în spate și să arate cu degetul sau Să știți că acuze niște am lucruri. trecut de pe partea aceasta cu negarea și acum suntem toți împotriva consumatorilor. Da, Aici suntem este marea împotrivă. problemă, pentru că consumatorii, am mai spus și o repet, este o boală cronică, Da. ei sunt pacienți, ei Da. trebuie să beneficieze de tratament și terapii. Da, Ei nu tocmai sunt pentru infractori, pentru că toată lumea îi privește ca și infractori. Nu e Exact. adevărat. Da? Și trebuie să se știe și că sunt bolnavi, nu sunt infractori și mai trebuie să se știe că este o problemă a comunității, nu este doar dependentul. Păi, vedeți că ne afectează pe toți. Da, asta am și vrut să subliniez. Mulțumesc. Mulțumesc și eu foarte mult. Și vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost astăzi alături de noi. Am aflat informații noi și acum știți. Chiar dacă aveți o cunoștință, chiar dacă doar ați văzut, puteți să dați informații mai departe, puteți să veniți la Centrul Echitas și să oferiți o șansă. Cel puțin anunțați, dar nu ignorați. Vă mulțumesc și până data viitoare rămâneți în echilibru.